Mâinile Anei tremurau atât de tare încât aproape că scăpă cuțitul pe lespedea rece a bucătăriei palatului. Nu de frică, de furie. Sultanul Karim intrase în bucătărie exact în momentul în care ea pregătea tocana de miel, privind-o cu acel zâmbet îngânfat pe care îl cunoștea deja după numai 3 zile de când pusese piciorul în palat. Era înalt, lat în umeri, cu turbantul negru prins strâns deasupra sprâncenelor groase și privea totul în jur ca și cum fiecare obiect, fiecare persoană îi aparținea de drept, pentru că îi aparținea. Și exact asta o înfuria pe Ana cel mai tare. Nici o femeie din harem n-a rezistat mai mult de o lună, spuse el cu o voce joasă, lentă, de parcă degusta cuvintele înainte să le rostească. Tu ești bucătăreasă, adică nici măcar nu ești acolo, dar tot n-ai să durezi o zi dacă vorbești cu servitorii ca și cum ai fi egala lor. Făcu un pas spre ea. Ana nu se dădu înapoi. Mă îndoiesc că vei rămâne până la apusul soarelui de mâine. Ana îl privi direct în ochi, lucru pe care nicio altă femeie din palat nu îndrăznea să-l facă. Tocana mea de miel face orice om să tacă din gură, răspunse ea calm, inclusiv sultanii. Înainte să continui, apasă pe like, abonează-te la canal și spune-mi în comentarii din ce oraș din România ne urmărești. Cred că povestea asta te-a găsit astăzi cu un motiv. Ana Florescu avea 26 de ani și venise din Iași cu un singur geamantan și cu mâinile bătătorite de la ani de gătit în restaurantele cele mai exigente din Moldova. Nu era o femeie care să se plângă, nu era o femeie care să ceară, dar era o femeie care știa exact ce valora și nu permitea nimănui, nici măcar unui sultan cu ochi de smoală și umeri de munte, să-i spună altfel. Fusese adusă la palatul din Istanbul printr-un concurs de bucătărie organizat de ambasada turcă la București. Un eveniment de gală la care participaseră 50 de bucătari din toată România. Ana câștigase. Nu cu un preparat sofisticat, nu cu ingrediente rare aduse din capătul lumii. Câștigase cu o ciorbă de burtă atât de bine echilibrată în arome, încât juriul rămăsese în tăcere completă timp de 30 de secunde după primul gust, ceea ce, în lumea gastronomiei, reprezenta cel mai înalt compliment posibil. Palatul sultanului Karim ibn Yusuf al-Rashid era o altă lume. Nu o altă lume în sensul poetic al cuvântului, ci în sensul cel mai concret și aproape brutal cu putință. Era o clădire care respira putere din fiecare coloană de marmură, din fiecare covor persan întins pe podele, din fiecare candelabru de cristal care arunca lumini portocalii pe tavanele pictate cu aur. Mirosul care predomina era cel de tămâie, amestecată cu trandafiri și scorțișoară, un amestec atât de dens, încât în primele ore Ana simțise că nu poate respira normal. Totul era conceput să impresioneze, să copleșească, să reducă orice om obișnuit la tăcere admirativă. Și tocmai asta deranjase Ana cel mai mult de la bun început. Nu voia să fie copleșită, voia să gătească. Bucătăria principală a palatului era condusă de Chef Mustafa, un bărbat de vreo 50 de ani cu mustăți stufoase și o privire care cântărea oamenii cu aceeași precizie cu care cântărea condimentele. El fusese cel care o primise pe Ana în prima zi, arătându-i fiecare colț al bucătăriei cu gesturi largi și mândre, ca un comandant care prezintă o fortăreață. Oalele erau de aramă bătută, de mărimea unor căldări de fântână. Cuțitele, șlefuite zilnic până prindeau luciul oglinzii. Ierburile aromatice atârnau în buchete la uscat de-a lungul unui perete întreg, umplând aerul cu un parfum care amesteca mentă, cimbru, rozmarin și ceva dulceag, pe care Ana nu îl putuse identifica imediat. Ulterior avea să afle că era iasomie uscată, adăugată în unele deserturi tradiționale ale palatului. Primele 2 zile trecuseră fără incidente majore. Ana observase, ascultase, notase în mintea ei fiecare detaliu.
Observase că servitorii mergeau cu capul plecat prin coridoare, că vorbeau în șoaptă chiar și atunci când nu era nimeni de față, că se fereau unii pe alții din priviri, de parcă fiecare ar fi putut fi un denunțător al celuilalt. Observase că femeile din harem nu aveau voie să intre în bucătărie, că eunucii de pază schimbau tura la fiecare 4 ore exact, că sultanul mânca întotdeauna singur la prânz și că la cina de seară era flancat de consilierii lui, bărbați cu fețe de piatră și vorbe puține. Observase toate acestea și le stocheră undeva în spatele minții, fără să le judece, fără să le comenteze. Deocamdată, incidentul din a 3-a zi nu fusese planificat. Ana se află în bucătărie la 6 dimineața, cu mult înainte ca ceilalți bucătari să sosească, pregătind un fond de vită pe care îl lăsase la fiert lent de cu seara. Focul de sub oală ardea molcom, scoțând un sâsâit liniștit, și toată bucătăria era scăldată într-o lumină aurie, caldă, de un farmec aproape domestic, care contrasta straniu cu grandoarea rece a palatului. Exact în acel moment intrase o fetiță de vreo 8 ani, în papuci de mătase și cămășuță albă, cu ochii mari și roșii de la plâns. Se oprise în pragul bucătăriei, ca și cum nu era sigură că are voie să intre, privind-o pe Ana cu o expresie care amesteca spaima cu speranța. Ana o recunoscuse imediat. Era Leila, fata uneia dintre doamnele din harem, o copilă care mai trecuse prin bucătărie în prima zi, ținând strâns în brațe o pisică portocalie. "Ce s-a întâmplat?" o întrebase Ana în turcă, limbă pe care o vorbea decent după 6 luni de studiu intensiv înainte de concurs. Fetița deschisese gura, o închisese și apoi izbucnise în plâns cu acel hohot necontrolat, venit din adâncuri pe care numai copiii îl pot produce. Ana lăsase lingura, se aplecase la nivelul ochilor copilei și așteptase. Leila îi spusese printre sughițuri că pisica ei, Portocala, fusese luată de unul dintre gardieni care spusese că animalele nu au ce căuta în palat și că urmează să fie duse afară din curtea interioară. Ana știuse imediat că duse afară nu însemna nimic bun. Îi dăduse fetei o bucată de cozonac pe care o pregătise dimineața din ingrediente găsite în cămara bucătăriei, îi ștersese lacrimile cu colțul șorțului și îi spusese să aștepte. Apoi ieșise în curtea interioară și găsise gardienii. Erau 2, mari și gravi, iar pisica portocalie scâncea înfundată într-o coșarcă de nuiele. Ana nu ridicase vocea. Le spusese calm și direct că pisica aparținea unui copil al palatului, că un copil care plânge face mai mult zgomot decât orice pisică și că dacă erau atât de siguri că decizia lor era corectă, aveau tot dreptul să meargă să-i o explice personal lui Chef Mustafa și prin el sultanului. Gardienii se uitaseră unul la altul. Pisica fusese returnată. Exact în acel moment apăruse sultanul Karim. Nimeni nu știuse de unde venea, nimeni nu îl văzuse apropiindu-se. Pur și simplu era acolo, în pragul intrării dinspre curtea interioară, privind scena cu acel aer al omului care știe totul înainte ca lucrurile să se întâmple. Ana se îndreptase, se uitase la el fără să clipească și îi spusese liniștit: "Bună dimineața!" "Nu, stăpâne, nu, măria ta." Pur și simplu, bună dimineața, de parcă ar fi salutat un vecin pe scara blocului din Iași. Karim nu răspunsese imediat. O privise câteva secunde cu o expresie pe care Ana nu o putuse citi, ceva undeva între surpriză și ceva mai adânc, mai greu de definit. Apoi spusese acele cuvinte care acum, la masa din bucătărie, îi mai ardeau încă în auz. "Nici o femeie din harem n-a rezistat mai mult de o lună. Tu ești bucătăreasă, n-ai să durezi o zi." Ana înțelese în acea clipă că sultanul nu vorbea despre demitere. Vorbea despre ceva mult mai subtil și mai periculos decât asta.
Vorbea despre un joc de putere pe care îl juca în fiecare zi cu fiecare persoană din palatul lui. Un joc al cărui scop era să reducă oamenii la dimensiunile pe care el le considera acceptabile. Și ea nu era dispusă să se reducă, nu pentru el, nu pentru nimeni. Tocana mea de miel face orice om să tacă din gură, îi răspunsese ea, inclusiv sultanii. El o privise, ea îl privise. Undeva în fundal, Leila ținea pisica portocalie strânsă la piept și nu respira. Karim nu zâmbise, dar ceva în privirea lui se schimbase, un lucru mic, aproape imperceptibil, ca o crăpătură minusculă în zidul unui castel care pare inexpugnabil. "Dovediți," spusese el în cele din urmă, cu o voce neutră, și ieșise din bucătărie fără să mai adauge nimic. Chef Mustafa apăruse imediat după plecarea sultanului, cu fața albă și mâinile tremurând. "Știi ce ai făcut?" șoptise el, apropiindu-se de Ana cu pași mici și agitați. "Nimeni nu vorbește sultanului astfel. Nimeni." Fata lui Hasan, cea care a venit acum 3 ani din Cairo să cânte la Ney, a îndrăznit să-l contrazică o singură dată într-o problemă de protocol și a fost trimisă înapoi acasă în dimineața următoare, fără o vorbă de explicație. "Tu i-ai vorbit ca unui egal." Ana ridicase privirea de la tocana, în care începuse să amestece din nou, calmă, metodică. "Nu i-am vorbit ca unui egal," spusese ea. "I-am vorbit ca o bucătăreasă care știe ce gătește. E o diferență." Mustafa o privise lung. Apoi, spre surprinderea ei, bătrânul chef scosese un sunet scurt, aproape un râs strangulat, și clătinase din cap. "Vai de capul tău, fată!" murmură el. "Vai, vai de capul tău!" Ziua trecuse în tensiunea aceea surdă, specifică momentelor când toată lumea știe că ceva urmează să se întâmple, dar nimeni nu știe exact ce anume. Ceilalți bucătari o evitaseră pe Ana cu o abilitate aproape artistică, strecurându-se în jurul ei prin bucătărie ca niște pești într-un acvariu care ocolesc un obiect nou și necunoscut. Nimeni nu îi adresase cuvântul în mod direct decât pentru strictul necesar al muncii. Nimeni, în afară de Leila, care venise la prânz și o privise pe Ana cu ochii aceia mari și recunoscători ai copilăriei, ținând pisica portocalie cu și mai multă fermitate. Seara, la ora la care sultanul lua cina cu consilierii lui, Ana terminase tocana de miel. O gătise exact cum știa ea, cu cimbru și rozmarin și un strop de vin roșu adus special în bagajele ei din România, cu ceapă caramelizată lent la foc mic și cu un sos din roșii coapte la soare, aromat cu scorțișoară și cardamon, în cantități pe care le dozase după intuiție, după acel simț interior pe care îl aveau bucătarii adevărați și pe care nu îl putea explica nimănui în cuvinte raționale. O pusese într-o oală de aramă și o trimisese la masa sultanului fără să adauge nimic, fără niciun bilet, fără niciun mesaj. Aflase ce se întâmplase mai târziu de la Ibrahim, unul dintre servitorii mai tineri care o simpatiza în tăcere. Sultanul gustase tocana, pusese lingura jos și rămăsese nemișcat aproape un minut. Consilierii, văzând reacția lui, se uitaseră unii la alții, neștiind ce să facă. Karim nu spusese nimic. Ridicase din nou lingura și mâncase tot, în tăcere deplină, ceea ce, conform lui Ibrahim, nu se mai întâmplase de ani de zile. Sultanul nu termina niciodată tot ce era în farfurie. Dimineața zilei următoare, Ana se trezise înainte de cântători cu senzația aceea ciudată a zilelor importante, un fel de vibrație în aer care nu are nicio explicație logică, dar pe care corpul o simte înaintea minții. Își pusese șorțul, intrase în bucătărie și începuse pregătirile pentru micul dejun al palatului. La 7:30, Ibrahim venise cu un mesaj de la sultan, nu o invitație, un ordin. Ana era așteptată în grădina interioară la ora 8. Grădina interioară a palatului era un loc de un fel de frumusețe dureroasă,
prea perfect ordonată ca să fie cu adevărat naturală, cu trandafiri în toate nuanțele de roșu și roz, cu fântâni de marmură din care apa curgea cu un murmur aproape inaudibil, cu portocali și lămâi ale căror fructe străluceau ca niște mici sori printre frunzele verde închis. Sultanul stătea pe o bancă de piatră lângă cea mai mare fântână, cu spatele drept și mâinile pe genunchi privind apa. Nu se întoarse când auzi pașii Anei pe pietriș. "Tocana," spuse el fără nicio introducere. "Da," răspunse Ana, oprindu-se la câțiva pași de el. "Cum ai gătit-o?" Ana îi descrise procesul simplu și direct, fără să ocolească nimic și fără să se laude. El asculta cu fața în continuare spre fântână. Când terminase, rămăsese tăcere câteva secunde bune. "Mama mea gătea ceva similar," spuse el atunci, cu o voce care nu mai era cea de stăpân al lumii din bucătărie, ci ceva mai jos, mai obosit, mai uman. Cu mult timp în urmă, înainte ca ea să moară. Ana nu spuse nimic. Uneori tăcerea era singurul răspuns cinstit. Karim se întoarse în cele din urmă și o privi pentru prima dată cu alți ochi, nu cu privirea aceea care măsoară și cataloghează, ci cu privirea aceea care vede. "Rămâi," spuse el simplu. Ana îl privi. "Știam că voi rămâne," răspunse ea. "Nu am plecat niciodată cu gândul de a pleca." El clătină ușor din cap și pentru prima oară de când o văzuse, ceva care semăna cu un zâmbet adevărat apăru în colțul gurii lui. Un zâmbet mic, nesigur, ca o flacără la prima aprindere. Ana simți ceva în pieptul ei, ceva cald și neașteptat, ceva la care nu se pregătise și pe care nu știa să-l numească încă. Dar știa un lucru cu certitudine. Această zi abia începuse și nimic, absolut nimic din ce urma să se întâmple, nu va fi simplu. Înainte ca soarele să ajungă la amiază, un om pe care Ana nu îl văzuse niciodată apărea în pragul bucătăriei, cu ochii goi și un mesaj care îi îngheță sângele în vine. Lumina dimineții se strecura prin ferestrele cu grații de fier forjat ale bucătăriei palatului ca niște fire subțiri de aur, desenând dungi lungi pe lespezile de piatră. Ana amesteca lent într-o oală cu lapte de capră pe care îl pregătea pentru desertul de seară, dar mâinile ei funcționau pe pilot automat în timp ce mintea ei era în altă parte. Era în grădina aceea interioară, pe pietrișul alb, cu glasul sultanului în urechi, spunând cu acea voce obosită și neașteptat de umană: "Mama mea gătea ceva similar, cu mult timp în urmă. Nu se așteptase la asta. Nu se așteptase la nimic din ce se întâmplase în dimineața aceea. Venise la palat pregătită pentru aroganță, pentru distanță rece, pentru ordinele date fără să te privești în ochi. Nu se pregătise pentru acel zâmbet mic și nesigur, ca o flacără la prima aprindere, care îi schimbase întreaga față pentru o secundă și jumătate și care acum îi stăruia în minte cu o insistență pe care nu o putea explica. Chef Mustafa intrase în bucătărie târâind picioarele mai tare decât de obicei, ceea ce la el era semnul sigur al unei vești proaste. Ana îl cunoștea deja suficient de bine după 4 zile încât să citească limbajul corpului lui ca pe un text scris cu litere mari. Bătrânul se oprise lângă ea, verificase că ceilalți bucătari erau suficient de departe și vorbea, coborând vocea până la limita inferioară a audibilului. "Păi îți spun eu ceva, fată, și să ții minte ce-ți spun. Sultanul nu invită niciodată angajații la conversații private în grădina interioară. Niciodată în cei 19 ani de când lucrez în palatul ăsta. Faptul că azi dimineață te-a chemat pe tine acolo înseamnă unul din 2 lucruri. Ori te trimite acasă cu o recompensă și fără explicații, ceea ce ar fi varianta bună, ori a decis că ești interesantă, ceea ce, să mori tu dacă mint, este varianta mult mai complicată." Ana îl privise. "Și care variantă crezi că e?" Mustafa clătinase din cap cu expresia omului care știe răspunsul, dar nu vrea să-l rostească tare. Plecase fără să mai spună nimic, ceea ce în sine era un răspuns.
Restul zilei trecuse fără ca sultanul să mai apară. Ana gătise, curățase, organizase, învățase. Aflase de la Ibrahim, servitorul tânăr cu fața deschisă și cu gura cam mare, că palatul număra în mod curent 123 de angajați permanenți, că bucătăria principală era responsabilă de 4 mese pe zi pentru toți locuitorii palatului plus evenimentele speciale, că sultanul Karim avea 32 de ani și că preluase conducerea la 24 după moartea bruscă a tatălui său, că era necăsătorit, fapt care constituia un subiect de speculație permanentă printre toți cei din palat, că fusese logodit odată, cu 3 ani în urmă, cu o prințesă din familia al-Mansur, dar că logotna se desfăcuse în circumstanțe pe care nimeni nu le cunoștea cu exactitate și despre care nimeni nu vorbea cu voce tare. Ibrahim îi spusese toate acestea cu entuziasmul cuiva care îi plăcea să povestească și cu imprudența cuiva care nu îți calculase bine riscurile. Ana îl ascultase cu atenție, punând în același timp plăcintele la cuptor și frecând cu ulei de măsline o tavă de miel, separând informațiile utile de bârfa inutilă cu acea precizie pe care o aplica și în bucătărie când separa condimentele. A doua zi dimineață adusese acel om. Apăruse în pragul bucătăriei la ora exact 9, moment în care Ana tocmai scoatea pâinile din cuptor. Nu era un om al palatului, asta se vedea imediat. Hainele lui erau bune, dar călătorite, cu praful drumului încă pe ele, și purta la brâu un sigiliu pe care Ana nu-l recunoscuse, dar care îi făcuse pe toți bucătarii din jur să se oprească brusc din lucru. Ochii lui erau goi, în sensul acela specific al oamenilor care au ajuns să nu mai vadă alte persoane ca pe oameni, ci ca pe piese pe o tablă de șah. O căutase direct pe ea. Îi spusese numele ei, Ana Florescu, cu un accent care nu era nici turc, nici arab, ci ceva mai nordic și mai rece. Îi întinsese un plic sigilat și îi spusese că are 24 de ore să citească, să decidă și să răspundă. Că dacă nu răspundea, răspunsul era considerat automat negativ, cu toate consecințele care decurgeau din asta. Plecase înainte ca ea să apuce să-l întrebe ceva. Ana deschisese plicul în singurul colț al bucătăriei care oferea ceva care semăna cu intimitatea, lângă fereastra cu gratii prin care se vedea zidul exterior al palatului. Scrisoarea era în română, fapt care o uimise mai tare decât orice altceva. O română corectă, fără greșeli, dar cu o construcție a frazelor care trăda că autorul nu gândea în româna, ci o traducea din altă limbă. Conținutul o făcuse să citească de 2 ori, de 3 ori, până când literele se stabilizaseră în fața ochilor și sensul lor devenise inconfundabil. Scrisoarea venea de la un om care se prezenta drept reprezentantul unui consorțiu de interese comerciale europene cu activitate în toată zona Orientului Mijlociu. Consorțiul era interesat de anumite informații legate de activitățile economice ale sultanului Karim. Nu informații secrete de stat, preciza scrisoarea cu o grijă suspectă, ci doar detalii despre rutinele zilnice, despre vizitatori, despre conversații purtate la masă. Ana ar fi plătită extraordinar de bine pentru fiecare informație transmisă. Un număr de cont elvețian era scris în josul paginii. Ana pliase scrisoarea, o băgase în buzunarul șorțului și continuase să scoată pâinile din cuptor. Mâinile nu-i tremurau. Mintea ei funcționa rece și clară, trecând prin implicațiile situației cu o viteză care o surprindea ea însăși. Cineva o recrutase. Cineva știuse că ea va câștiga concursul cu mult înainte ca ea să-l câștige, sau cel puțin cu destul timp înainte pentru a organiza această abordare. Cineva o pusese într-o poziție în care refuzul putea fi la fel de periculos ca acceptul. Deci, situația era simplă și complicată în același timp, iar Ana Florescu nu era un om care să fugă de situațiile complicate. Mustafa o găsise mai târziu, singură în cămara de condimente, mirositoare și semi-obscură, în care Ana intrase sub pretextul că face inventarul.
Bătrânul chef intrase după ea, trăsese ușa și o privise cu ochii aceia inteligenți care vedeau prea mult. Omul care a venit azi dimineață, spuse el fără introducere, știu cine e. Sau cel puțin știu pentru cine lucrează. Ana îl privi așteptând. Se numește Valentin Grigorescu. E român, dar lucrează de ani de zile pentru o rețea de informatori care vând date economice unor companii europene care vor să știe în ce afaceri merită să investească în regiune și în care nu. Tehnic vorbind, nu e ilegal ce fac. Practic vorbind, dacă sultanul află că cineva din palatul lui furnizează informații în afară, acea persoană dispare, nu e trimisă acasă, dispare. Ana scoase scrisoarea din buzunar și i-o întinse lui Mustafa. El o citi din nou și culoarea de pe fața lui coborî câteva nuanțe. Doamne Dumnezeule, șopti el în turcă. Doamne Dumnezeule, fată, de ce eu? Întrebă Ana. Mustafa o privi lung. Pentru că ești nouă, pentru că ești inteligentă și observatoare, lucru care se vede din primul minut, și pentru că, lucrul cel mai important, ai reușit să vorbești cu sultanul față în față, fără să-ți pierzi capul. Asta înseamnă că poți ajunge mai aproape de el decât oricine altcineva din palat. Ei au calculat asta. Ana, simți ceva rece trecând prin ea, nu frică, ci claritate. Acea claritate a momentelor în care înțelegi că ești pe o scenă mult mai mare decât cea pe care crezi că o ocupi. Ce fac? Întrebă ea, deși răspunsul ei interior era deja format. Mustafa o privi. Ești sigură că vrei să știi ce cred eu? Da. Bătrânul chef expira lent. Merg la sultan cu scrisoarea asta. Acum? Azi? Nu mâine? Nu după ce te mai gândești? Acum! E singura cale prin care poți rămâne în viață și, mai important, singura cale prin care poți rămâne tu. Ana luase scrisoarea înapoi, o pusese în buzunar și ieșise din cămară. Nu spre ieșirea din palat, nu spre camera ei, spre grădina interioară, unde Ibrahim îi spusese că sultanul petrecea în mod obișnuit a doua parte a dimineții, când nu avea audiențe. Karim era acolo. Stătea în picioare de data aceasta, lângă unul dintre portocalii, cu o carte deschisă în mână, pe care, evident, nu o citea. Se întoarse când o auzi venind și ceva pe fața lui arătă că prezența ei nu era o surpriză totală. Ana scoase scrisoarea și i-o întinse fără să spună nimic. El o luă, o citi. Fața lui nu se schimbă în niciun fel vizibil, dar Ana observă cum degetele lui se strângeau imperceptibil în jurul hârtiei. Tăcerea care urmă era de un tip diferit față de cea de ieri. Era o tăcere cu greutate în ea. De când ai primit asta? Întrebă el. Azi dimineață, înainte de ora 10. Și ai venit direct la mine. Da, el o privi. De ce? Ana se gândi o secundă la toate răspunsurile posibile, diplomatice, prudente, calculate. Și apoi spuse adevărul, pentru că era singurul lucru care îi stătea în fire. Pentru că palatul ăsta e casa ta. Și dacă cineva încearcă să folosească bucătăria ta ca să-ți spioneze casa, meriți să știi, indiferent ce se întâmplă cu mine după. Karim o privise atât de lung și cu o asemenea intensitate, încât Ana simțise că trebuie să facă ceva cu mâinile și începuse să aranjeze mecanic câteva frunze căzute de pe portocal, adunându-le în palmă. Era un gest mic și domestic și complet nepotrivit cu situația, și tocmai de aceea autentic. Știi că asta te pune în pericol, spuse el în cele din urmă. Oamenii ăștia nu sunt inocenți, știu. Și ai venit oricum, am venit oricum. O altă tăcere. Apoi Karim pliase scrisoarea, o pusese în buzunarul robei lui și spuse cu o voce care acum era complet diferită față de cea de în prima zi, complet diferită față de toate variantele pe care le auzise până acum, o voce mai puțin sultan și mai mult om. Rămâi în palat. Nu ieși în piață, nu trimite mesaje, nu vorbești cu nimeni în afara palatului până când această situație se clarifică. O să am grijă ca Grigorescu să nu mai ajungă la tine. Ana dădu din cap. Și, adăugă el, ca și cum cuvintele ar fi venit singure fără să le fi plănuit, mulțumesc. Ana se uită la el. Karim ibn Yusuf al-Rashid,
sultanul la cărui privire făcea oamenii să coboare ochii, îi mulțumea ei. Unui bucătar din Iași cu șorțul plin de făină și o palmă plină de frunze de portocal. "Fii sănătos," spuse ea pur și simplu în română, fără să gândească. El nu înțelesese cuvintele, dar ceva în tonul ei îl făcuse să zâmbească din nou. Același zâmbet mic și nesigur de ieri, poate puțin mai sigur acum. Se întorsese la bucătărie cu pași liniștiți, dar cu ceva transformat în interior. Un fir mic și luminos, pe care nu știa cum să-l numească și nu îndrăznea să îl examineze prea direct, de teamă că s-ar stinge. Seara, la ora 5, Ibrahim apăruse în bucătărie cu fața albă și privirea speriată a cuiva care tocmai aflase ceva ce nu ar fi vrut să afle. "Nu e vorba numai de Grigorescu," șoptise el trăgând-o pe Ana deoparte cu o urgență care nu era deloc teatrală. "Rețeaua lui are un om în interiorul palatului. Cineva care lucrează aici de ani de zile. Cineva care știa că tu vei câștiga concursul înainte ca rezultatele să fie anunțate oficial." Ana îl privise. "Și mai e ceva," continuase Ibrahim cu o voce care scăzuse până la abia audibil. "Omul ăsta din interior nu te-a ales pe tine întâmplător. Te-a ales pentru că știa ceva despre tine. Ceva din trecutul tău din România. Ceva cu care te pot forța să colaborezi dacă refuzi de bunăvoie." Sângele Anei se răcise instantaneu. Singurul secret pe care ea îl avusese vreodată, singurul lucru din viața ei pe care nu îl povestise nimănui, era legat de sora ei mai mică, Ioana, și de o datorie veche care amenința să distrugă tot ce construiseră amândouă. Și acum cineva, undeva în palatul acesta cu mirosuri de tămâie și trandafiri, știa despre Ioana. Noaptea în palat nu semăna cu noaptea în afara lui. În afară, noaptea venea treptat, cu un amurg care pregătea lumea pentru întuneric, cu răcoarea care cobora lin peste acoperișuri și cu liniștea care se instala natural, organic, ca respirația unui om care adoarme. În palat, noaptea era un alt fel de lumină. Torțele de pe coridoare ardeau continuu, umbrele se mișcau pe pereți cu o viață proprie și liniștea nu era niciodată completă, ci întretăiată de pași îndepărtați, de voci coborâte la minim și de acel sâsâit constant al apei din fântânile interioare care nu se opreau niciodată. Ana stătea pe marginea patului din camera ei mică, amplasată în aripa de serviciu a palatului, și privea flacăra lumânării de pe masa de lângă fereastră, fără să o vadă cu adevărat. Ioana. Sora ei de 22 de ani, blondă și fragilă și cu un zâmbet care putea lumina o cameră întreagă, care trăia în Iași, într-un apartament mic, cu pereți subțiri și visuri mari. Ioana, care intrase cu 2 ani în urmă într-o afacere cu un bărbat de care se îndrăgostise, un bărbat cu vorbe frumoase și cu promisiuni și mai frumoase, și care acum datora o sumă de bani unui om pe care Ana nu îl cunoștea personal, dar pe care îl știa din reputație, un om care colecta datorii în felul în care alții colecționează timbre, cu răbdare și cu metodă și fără niciun fel de milă. Ana plecase la concursul din București și ulterior la Istanbul cu acordul tacit al situației, cu promisiunea că banii câștigați vor rezolva problema. Dar problema nu fusese rezolvată. Se agravase și acum cineva, undeva în palatul acesta, știa despre ea. Se ridică de pe pat înainte ca primul cântat al cocoșilor să anunțe zorile și intră în bucătărie cu o oră mai devreme decât de obicei. Focul sub cazanul cel mare ardea în continuare, alimentat de băiatul de serviciu care dormea ghemuit pe o bancă lângă perete și lumina aceea portocalie, pulsatilă, arunca umbre mari pe tavanul boltit. Ana aprinse 2 lumânări suplimentare, își puse șorțul și începu să pregătească aluatul pentru pâine, pentru că în momentele de criză mâinile ei aveau nevoie de ceva concret de făcut, ceva cu textură și rezistență și logică simplă, altfel mintea ei se rostogolea în spirale inutile.
Frământă aluatul cu toată greutatea corpului, împingând și tragând ritmic când auzi ușa bucătăriei deschizându-se. Se întoarse așteptând să-l vadă pe Ibrahim sau pe Mustafa. Nu era niciunul dintre ei. Karim stătea în pragul ușii în haine simple, fără turbant, fără mantia brodată, fără niciun semn exterior al puterii lui. Un pantalon larg de in bej și o cămașă albă cu mânecile suflecate. Părul negru, ușor ondulat, căzut, liber. Arăta cu 10 ani mai tânăr și infinit mai uman, și Ana simți că are nevoie de o secundă suplimentară să proceseze imaginea. "Nu dormi," spuse el. Nu era o întrebare. "Rare ori în situații complicate," răspunse ea și se întoarse la aluat. El intră în bucătărie cu pași lenți, ca și cum ar fi cerut permisiunea fiecărui obiect să fie acolo, și se opri la o distanță respectuoasă de masa de lucru, privind mișcările mâinilor ei. Tăcerea dintre ei nu era incomodă. Era din categoria tăcerilor care se instalează natural între oameni care nu simt nevoia să umple aerul cu cuvinte inutile. "Grigorescu a părăsit orașul în cursul nopții," spuse el în cele din urmă. "Oamenii mei l-au escortat până la frontieră. Nu se mai întoarce." Ana nu se opri din frământat. "Și omul din interior?" Karim ezită o fracțiune de secundă. "Îl identificăm. Are să dureze, pentru că e cineva care a construit ani de zile o fațadă credibilă. Dar îl găsim." Ana se opri și se uită la el. "Știe cineva despre sora mea?" Expresia lui Karim se schimbă ușor. "Da, Ibrahim mi-a raportat ce ți-a spus. Am verificat deja. Informațiile despre sora ta sunt deținute de rețeaua lui Grigorescu ca leverage. Dacă Grigorescu e plecat și rețeaua e neutralizată, informațiile pierd valoarea." Ana îl privea. "Dar datoria tot există." "Suma datorie de sora ta," spuse Karim cu o voce complet neutră, "a fost lichidată azi noapte." Ana se uită la el. Nu înțelesese imediat. Sau înțelesese, dar nu putea procesa. "Am trimis pe cineva," continuă el. "Nu era o sumă mare. A fost rezolvată." Ana simți ceva în gât, ceva care ardea și nu era furie. Puse palmele pe masă și se uită la aluatul din fața ei câteva secunde lungi. "Nu aveai dreptul să faci asta fără să mă întrebi," spuse ea în cele din urmă, cu o voce controlată. Karim o privi. "Știu. E viața mea și viața surorii mele. Nu ești responsabil pentru ele. Știu și asta." "Atunci de ce?" El nu răspunse imediat. Privea același aluat pe care îl privea și ea, de parcă răspunsul era acolo, frământat în el, și trebuia doar extras cu grijă. Apoi spuse, simplu și fără să ridice privirea, "Pentru că poți." Ana întoarse capul spre el. "Pentru că poți să rezolvi problema asta pentru ea," continuă el mai încet. "Eu am putut. Deci am făcut-o. Nu pentru tine. Nu ca să îți fiu dator sau să-mi fii datoare. Pur și simplu pentru că se putea face și ar fi fost o risipă să nu o faci când poți." Era o logică ciudată. Era o logică pe care Ana o înțelegea perfect, pentru că era aceeași logică cu care ea funcționase toată viața. Fă ce poți face, când poți să o faci, fără să calculezi returnul. "Îi va fi comunicat Ioanei că banii vin de la tine," adăugă el. Nu e treaba ei ce se întâmplă în spatele scenei. Ana se întoarse la aluat. Îi era aproape imposibil să vorbească în momentul acela și știa că era mai sigur să frământe decât să deschidă gura. "Mulțumesc," spuse ea în cele din urmă, tot în română. El zâmbi din nou. Același zâmbet care devenea cu fiecare apariție puțin mai familiar, puțin mai al lui. "Ce înseamnă asta?" "Înseamnă că ești un om bun," spuse ea și de data aceasta nu mai comută în turcă. Rămase în română pentru că unele lucruri trebuie spuse în limba în care le simți. El nu înțelese cuvintele, dar înțelese altceva. Rămase în bucătărie încă un sfert de oră, aezându-se pe o bancă la marginea spațiului de lucru și privind-o pe Ana lucrând, fără să vorbească, fără să deranjeze, cu o prezență care era liniștitoare în loc să fie opresivă.
Când plecă, salută cu un gest al capului și Ana îi răspunse la fel. Ziua aceea fu ziua în care tot palatul observă. Nu era ceva explicit, nu era ceva pe care să-l poți arăta cu degetul și să spui, uite, asta e diferit. Era o schimbare de ton, de atmosferă, subtilă, ca o schimbare de temperatură cu un singur grad, pe care o simți pe piele, fără să poți numi momentul exact în care s-a produs. Servitorii se uitau la Ana diferit, nu cu teamă, nu cu antipatie, ci cu acea atenție specială pe care o rezervai oamenilor care intră brusc în orbita puterii. Ibrahim era mai atent la ea, mai precaut în ce îi spunea și cum. Chiar și șef Mustafa părea să-i lase mai mult spațiu, să-i ceară mai des opinia în chestiuni de meniu. Femeia care remarcă schimbarea cel mai clar și cel mai neplăcut fu Yasmin. Yasmin bint Faruk era o prezență în palat de 5 ani. Venise din Cairo la 20 de ani, frumoasă cu acel tip de frumusețe studiat și perfect conștient de ea însăși, cu ochi negri de migdală și o mers care transforma orice coridor într-o pistă. Fusese adusă ca tutore de muzică pentru copiii personalului, dar rolul ei real, știut de toată lumea și nerostit de nimeni, era acela de favorită neoficială a sultanului. Nu că sultanul o tratase vreodată cu vreo atenție specială vizibilă, dar Yasmin își construise această poziție cu răbdare și inteligență și nu intenționa să o abandoneze pentru o bucătăreasă din România care ținea pisici și vorbea fără să-i se ceară opinia. O găsi pe Ana la sfârșitul dimineții în grădina de ierburi aromatice, unde aceasta culegea cimbru proaspăt. Se apropie cu acel mers al ei și se opri suficient de aproape pentru a fi invazivă, fără să fie atacabilă. "Bună ziua!" zise ea în turcă, cu o voce dulce și cu ochi reci. "Am auzit că ai rezolvat o problemă cu niște oameni neplăcuți." Ana continuă să culeagă cimbru. "Da." "Trebuie să fii specială," continuă Yasmin, "să ajungi în palat de 3 zile și să ai deja protecția sultanului." Ana se ridică și o privi direct. "Nu am cerut protecție nimănui. Am informat stăpânul casei despre o amenințare la adresa casei lui. E o diferență." Yasmine zâmbi cu o precizie chirurgicală. "Mă rog, cum spui tu? Știi ce-mi place la tine? Curajul. E atât de rar la femeile care nu au nimic de pierdut." Ea plecă înainte ca Ana să poată răspunde, lăsând în urma ei un miros de trandafiri și o amenințare atât de bine ambalată încât putea trece drept compliment. Ana rămase în grădina de ierburi, cu cimbrul în mână și cu minte clară analizând situația. Yasmine nu era un pericol direct. Era ceva mai subtil și mai dificil de gestionat. Era o forță care lucra la nivelul percepțiilor, al zvonurilor, al micilor gesturi care modificau modul în care ceilalți te vedeau. Și la palat, modul în care te vedeau ceilalți era uneori mai important decât realitatea. Seara, la cina sultanului, Ana trimise un preparat pe care nu îl planificase dinainte. Nu tocana, nu nimic din meniul prestabilit. Luase niște gutui găsite în cămară, le copsese cu miere și scorțișoară și cardamom și le servise cu o cremă din lapte de migdale pe care o aromase cu apa de trandafiri. Era un desert simplu, aproape sărac față de grandoarea obișnuită a mesei sultanului, dar echilibrat cu o precizie care transforma simplitatea în eleganță. Ibrahim se întoarse cu farfuria goală și cu un mesaj verbal. "Sultanul dorește să știe cum se numește desertul." Ana se gândi o secundă. "Spune-i că nu are nume, că unele lucruri bune nu au nevoie de etichetă." Ibrahim o privise cu expresia cuiva care nu e sigur dacă să transmită mesajul exact sau să-l edulcoreze. Îl transmisese exact. Răspunsul venise după 10 minute. Sultanul spune că lucrurile fără nume sunt greu de regăsit. Ana zâmbise pentru prima dată în ziua aceea. "Spune-i că lucrurile care merită regăsite se regăsesc întotdeauna." Cu sau fără nume. Nu mai venise niciun răspuns în seara aceea.
Dar a doua zi dimineață, când Ana intrase în bucătărie, găsise pe masa de lucru un singur trandafir portocaliu, pus cu grijă lângă cuțitul ei de bucătărie. Nu era de la grădina palatului. Trandafirii din grădina palatului erau roșii și roz. Acesta era portocaliu, adus de undeva special. Ana îl luase, îl mirosise, îl pusese în paharul cu apă de lângă fereastră. Nu spusese nimic nimănui. Dar tot restul dimineții lucrase cu un fel de ușurință în mișcări, pe care Mustafa o observase și o comentase în felul lui indirect. Astăzi ai pus prea multă nucșoară în sos, adică ești distrasă. Lucrul acesta nu e specific ție. Ana adăugase mai mult sos ca să compenseze și nu răspunsese nimic. Criza izbucni la ora 2 după amiaza, dintr-o direcție pe care nimeni nu o anticipase. Un curier sosise de la palatul guvernatorului provincial cu o scrisoare pentru sultanul Karim. Conținutul scrisorii devenise în mai puțin de o oră subiect de șoaptă în toate colțurile palatului, pentru că unele secrete circulau prin pereți, ca și cum pereții ar fi fost din hârtie. Guvernatorul trimisese o cerere formală, sau mai precis, o cerere mascată în termeni diplomatici, care nu ascundea cu nimic natura ei reală. Guvernatorul dorea ca bucătăreasa română să fie retrasă din palatul sultanului și returnată în țara ei de origine. Nu dădea niciun motiv explicit. Folosea un limbaj de protocol care permitea orice interpretare, dar în spatele limbajului de protocol, oricine cunoștea dinamica politică regională înțelegea imediat. Guvernatorul era unchiul Iasminei și Iasmine lucrase rapid. Ana află de la Mustafa, care intrase în cămara de condimente pentru a 3-a oară în aceeași săptămână cu vești proaste, devenind practic spațiul oficial al conversațiilor dificile. Bătrânul chef stătuse în fața ei și îi spusese totul direct, pentru că înțelesese că Ana nu era o femeie căreia să îi prezinți adevărul împachetat. Guvernatorul are autoritate administrativă asupra palatului în chestiuni de personal extern, spuse el. Sultanul poate refuza cererea, dar asta creează un conflict politic pe care în mod normal ar prefera să-l evite. Un conflict cu unchiul Iasminei, care controlează 3 districte și o 1/3 din aprovizionarea cu apă a regiunii, nu e un conflict pe care să-l cauți fără un motiv suficient de puternic. Ana îl privi. Adică eu nu sunt un motiv suficient de puternic. Mustafa ezită. Spune-mi adevărul, îi zise ea. Bătrânul chef trase aer în piept. 3 zile în urmă, nu. O bucătăreasă română care gătise bine de câteva ori nu justifică un conflict politic. Dar acum, după ce sultanul a început să trimită trandafiri portocalii la ora 6 dimineața și să petreacă sferturi de oră în bucătărie, privind pe cineva frământând aluat, situația s-ar putea să fie diferită. Problema e că sultanul singur nu știe încă cât de diferită e situația. Ana rămase tăcută îndelung. Fereastra cămării dădea spre un zid de piatră, nicăieri interesant sau frumos. Și ea privea zidul acela gândindu-se la ceva ce nu rostise niciodată tare și nici nu intenționase să o facă. Ce se întâmplă dacă el acceptă cererea guvernatorului? Întrebă ea în cele din urmă. Pleci în 48 de ore, fără drept de întoarcere. Ana luă borcanul cu chimen de pe raft și îl puse la loc fără niciun motiv. Îl luă din nou, îl puse înapoi. Și dacă refuză, atunci, spuse Mustafa cu o voce în care se amestecau îngrijorarea și ceva care semăna cu speranța, atunci trebuie să aibă un motiv real, concret, pe care să-l poată justifica în fața guvernatorului și a oricui altcineva care întreabă. Ana înțelese ce nu spunea Mustafa. Sultanul trebuia să decidă. Și pentru a decide, trebuia să știe el însuși ce simte, lucru pe care probabil nu și-l clarificase încă. Ea ieși din cămară și traversă bucătăria. Ceilalți bucătari se fereau din calea ei, simțind că ceva se petrecea, deși nu știau exact ce. Ajunse la focul de sub cazanul cel mare, aprinse un al doilea foc sub o tigaie mică de fontă și începu să prepare ceva. Nu după un rețetar, nu după un plan,
Din instinct pur, cu mâinile care știau ce fac și cu mintea care se ducea în altă parte, pregătea cozonacul bunicii ei, rețeta pe care nu o scrisese niciodată nicăieri pentru că o știa din corp, din miros, din sunetul aluatului când era gata. Cozonacul pe care îl pregătea mama ei în fiecare Crăciun și pe care ea îl replicase prima dată la 18 ani și care ieșise perfect din prima spre stupoarea întregii familii. Cozonacul care mirosea acasă și a iarnă și a tot ce era bun și sigur și real în viață, nu știa de ce îl prepara. Sau știa, dar nu era pregătită să admită cu voce tare. La ora 5 după amiaza, Ibrahim veni în bucătărie cu o față ciudată, ca a cuiva care nu știe dacă aduce vești bune sau rele. Sultanul vrea să vorbești cu el. Acum. Nu în grădină. În sala de audiențe mici. Ana scoase cozonacul din cuptor, îl puse pe masa de răcire, se scoase șorțul, se aranjă cât putea și îl urmă pe Ibrahim. Sala de audiențe mici era mai puțin impozantă decât sala principală, dar mai intimidantă în felul ei, pentru că intimitatea spațiului amplifica orice. Karim stătea în picioare lângă fereastră cu scrisoarea guvernatorului în mână și se întoarse când intră Ana. Expresia lui era una pe care nu o mai văzuse până atunci, derută. Nu suferință, nu furie, ci acea derută specifică omului care știe că trebuie să ia o decizie și realizează că nu toate deciziile se pot lua cu capul. Ana se opri în mijlocul sălii și îl privi așteptând. Ai văzut scrisoarea?" spuse el. Toată lumea a văzut-o. El scutură din cap ușor. Palatul ăsta nu poate păstra niciun secret. Puse scrisoarea pe masă. Ana, trebuie să-ți spun ceva. Ea așteptă. Pot refuza cererea guvernatorului. Am autoritatea să o fac și circumstanțele politice, deși complicate, sunt gestionate. Dar dacă o refuz fără un motiv pe care să-l pot susține public, creez un precedent. Și precedentele în politică sunt periculoase. Îl privea. El continuă și acum vocea lui nu mai era nici a sultanului, nici a omului de putere. Era vocea omului de 32 de ani care stătuse prea mult în sălile de protocol și prea puțin în conversații reale. Am nevoie să știu ceva. Și o să te rog să fii sinceră cu mine, pentru că nu știu să gestionez altceva decât sinceritatea. Da, spuse Ana. El o privise câteva secunde. Ce ești tu pentru mine? Ce am devenit eu în 6 zile? Pentru că eu nu știu să numesc asta și am nevoie să știu dacă merită să creez un conflict politic sau dacă trebuie să semnez că ai plecat cu bine. Liniștea care urmă fu cea mai lungă pe care o trăise Ana în palat. Afară, în grădina interioară, fântânile murmurau continuu. Undeva departe, Leila râdea cu pisica portocalie. Mirosul de cozonac, tocmai ieșit din cuptor, se strecurase cumva până și în sala de audiențe, cald și dulce și imposibil de ignorat. Ana deschise gura să spună ceva rezonabil, ceva care să protejeze ambele persoane din cameră, ceva echilibrat și înțelept și adult. Dar tocmai atunci ușa sălii se deschise brusc și Ibrahim intră cu fața albă ca varul, tremurând vizibil. Sultanule, șopți el, și vocea lui nu era a cuiva care aduce o veste, era a cuiva care aduce un dezastru. Guvernatorul e aici. A venit personal și a adus cu el contractul de căsătorie. Aerul din sala de audiențe mici se schimbă instantaneu, ca și cum cineva deschisese o fereastră spre un ger năprasnic în mijlocul verii. Ana simți schimbarea în piept înainte să o proceseze cu mintea, acea compresie bruscă a spațiului când realitatea se reașează în jurul tău și nimic din ceea ce era solid cu o secundă înainte nu mai are aceeași consistență. Ibrahim stătea în prag cu fața albă și genunchii care se vedea că îl susțineau cu efort și cuvintele lui atârnau în aer ca niște obiecte cu greutate fizică. Guvernatorul e aici. A adus contractul de căsătorie. Karim nu se mișcă. Rămase exact cum era, în picioare lângă fereastră, cu scrisoarea guvernatorului pe masă în fața lui și cu ochii pe Ana.
Dar ceva se transformase în privirea lui, ceva care în mai puțin de 3 secunde trecuse prin surpriză, prin calcul rapid și prin ceva mai greu de definit. Ceva care semăna cu o decizie luată înainte, ca mintea să apuce să ceară permisiunea. Cu cine? Întrebă el, și vocea lui era complet calmă, ceea ce era mai descurajant decât orice manifestare vizibilă de emoție. Ibrahim înghiți în sec. Cu fiica lui, sultanule, Sultana Mariam bint Hasan al Nouri, 24 de ani. Contractul e pregătit și semnat din partea familiei. Ana, simți că trebuie să facă ceva cu corpul ei imediat sau va rămâne acolo împietrită pentru totdeauna. Făcu un pas înapoi. Karim întoarse privirea spre ea exact în acel moment și în acea fracțiune de secundă în care ochii lor se întâlniră, se întâmplă ceva pe care niciun protocol de palat și niciun tratat diplomatic nu l-ar fi putut anticipa. El spuse cu o voce atât de joasă încât Ibrahim cu siguranță nu auzi, dar ea auzi perfect. Nu pleca. Ana se opri. El se întoarse spre Ibrahim. Spune-i guvernatorului că îl primesc în sala principală în 20 de minute și trimite-l pe Mustafa la mine acum. Ibrahim dispăru. Ușa se închise. Rămaseră din nou singuri în sala aceea mică, dar acum singurătatea lor era de un alt calibru, mai grea și mai urgentă. Karim traversă sala cu pași repezi și se opri la 2 metri de ea. Ana observă pentru prima oară cât era de înalt când nu era distanța formală dintre ei, cât de obosit arăta la lumina de după amiază, cu umbrele acelea subțiri sub ochi ale omului care dormea puțin de mult timp. Știai că există un contract de căsătorie? O întrebă el direct. Nu, eu nu știam nimic despre asta. El o crede. Se vedea că o crede fără să ezite. Guvernatorul a planificat asta, spuse el mai mult pentru sine. Scrisoarea cu cererea de retragere a ta a fost preambulul. A vrut să mă pună într-o poziție în care refuzul cererii lui părea că am un motiv personal. Un motiv personal pe care să-l poată folosi ca presiune. Dacă accept contractul de căsătorie, câștigă. Dacă refuz, câștigă altfel. Ana îl privi. Cum câștigă dacă refuzi? El ridică privirea spre ea. Dacă refuzi căsătoria fără motiv public explicit, devine un scandal politic. O insultă adusă familiei al Nouri, care are aliați în 3 provincii și o relație veche cu palatul. Poate destabiliza suficient de mult pentru a forța o serie de concesii economice pe care le urmărește de 2 ani. Adică, spuse Ana lent, tu ești prins. Karim o privi. Da, sunt prins. Mustafa intră fără să bată, ceea ce arăta că primise un ordin specific sau că situația depășise protocolul obișnuit. Bătrânul chef se uită de la sultan la Ana și înapoi cu ochii aceia inteligenți care citeau camerele ca pe hărți. Karim îi explică situația în mai puțin de 2 minute, concis și fără ornamente. Mustafa ascultă, fără să îl întrerupă. Când sultanul termină, bătrânul chef rămase tăcut câteva secunde privind mochetă. Apoi ridică ochii spre Ana. Tu ce vrei? O întrebă el direct, ceea ce în sala aceea, în momentul acela, era probabil cea mai importantă întrebare pe care i-o pusese cineva vreodată. Ana, simți că toată lumea se oprise să asculte răspunsul. Nu numai Mustafa și Karim din camera aceea, ci ceva mai larg, mai profund, ca și cum viitorul ei întreg stătea cu urechea lipită de ușă. Vreau să rămân, spuse ea, dar nu cu orice preț și nu în orice condiții. Karim o privi cu o intensitate care aproape că durea fizic. Mustafa dădu din cap lent. Atunci avem 20 de minute să găsim o cale. Cei 20 de minute care urmară fură cei mai denși pe care îi trăise Ana în viața ei, mai denși chiar și decât finalul concursului de la București, mai denși chiar și decât noaptea în care aflase despre datoria Ioanei. Cei 3 stăteau în jurul mesei mici din colțul sălii
Și vorbeau repede și precis. Mustafa, cu experiența lui de 19 ani în interiorul mecanismelor palatului, Karim, cu cunoașterea lui a dinamicii politice, și Ana, cu o claritate rece a minții, pe care o căpăta întotdeauna când situația atingea punctul maxim de presiune. Găsiră o cale, nu perfectă, nu fără riscuri, dar o cale. Sala principală de audiențe era o cameră care nu permitea nimănui să uite unde se afla. Coloanele de marmură albă urcau până la un tavan pictat cu constelații și versete aurite. Covoarele absorbeau sunetul pașilor, transformând orice intrare într-un eveniment tăcut și solemn. Și tronul, dacă îi se putea spune tron, era de fapt un jilț larg de lemn sculptat căptușit cu catife avișinie, care ocupa o platformă ridicată cu 3 trepte, dând celui care stătea acolo avantajul fizic al înălțimii față de orice vizitator. Guvernatorul Hasan al Nouri stătea în centrul sălii cu spatele drept și mâinile încrucișate la spate, flancat de 2 consilieri și de un notar care ținea un tub de piele în care se afla, în mod evident, contractul menționat. Guvernatorul era un bărbat de vreo 60 de ani, corpulent, cu o barbă grizonantă tunsă scurt și cu ochii de un castaniu închis care calculau permanent ca niște mecanisme de ceas care nu se opresc niciodată. Karim intră în sală cu pasul lui obișnuit, lent și cu greutate, purtând acum mantia brodată și turbantul negru, toată armura vizuală a funcției lui. Se opri la baza treptelor și rosti salutul formal. Guvernatorul răspunse cu același protocol. Totul era perfect calibrat, fiecare cuvânt la locul lui, ca piesele unui mecanism care funcționase de sute de ani. Ana intră cu 30 de secunde mai târziu, fără anunț, fără introducere formală. Purta cel mai bun lucru pe care îl avusese în geamantan, o rochie simplă de un verde închis pe care o cumpărase din Iași cu ocazia unui eveniment de gală la care participase ca bucătăreasă șefă și pe care o păstrase fără să știe de ce. Părul îl strânsese simplu, fără ornamente. Ținea în mâini un platou mic de lemn pe care se aflau 2 căni cu ceai și o farfurie cu felii din cozonacul pe care îl copsese în după amiaza aceea. Guvernatorul o văzu intrând și expresia lui se transformă în ceva care nu era mânie, nu era surpriză. Era acea reconfigurare rapidă a planului când cineva introduce o variabilă neprevăzută. Ochii lui o evalueră în mai puțin de 2 secunde cu o eficiență care arăta un om obișnuit să facă calcule rapide despre oameni. Karim vorbi înainte ca guvernatorul să apuce să obiecteze. Guvernator Hasan, îți prezint pe Ana, bucătăreasa principală a palatului meu și viitoarea mea soție. Sala tăcu complet. Guvernatorul rămase nemișcat 3 secunde exacte, ceea ce pentru un om ca el reprezenta o eternitate de reacție. Consilierii lui schimbară priviri rapide. Notarul strânse tubul de piele mai tare în mâini, fără să realizeze. Ana puse platoul pe masa laterală. Turnă ceaiul cu mâini complet ferme și se întoarse spre guvernator cu o expresie deschisă și liniștită. Guvernatorul vorbi în cele din urmă, cu o voce din care reușise să elimine aproape tot ce simțea. Sultanul nu mi-a comunicat nicio astfel de intenție. Karim se urcă pe treapta platformei și se întoarse spre el. Intenția mea e privată până în momentul în care aleg să o fac publică. Scrisoarea pe care ai trimis-o ieri cu privire la retragerea Anei din palat a accelerat această clarificare. Îți mulțumesc pentru asta. Era o lovitură precisă, administrată fără nicio urmă de ostilitate vizibilă. Guvernatorul fusese prins în propriul mecanism. Scrisoarea lui, concepută să creeze presiune, devenise instrumentul care justifica exact decizia pe care voia să o împiedice. Dar guvernatorul Hasan al Nouri nu ajunsese unde era printr-o singură greșeală de calcul. Se redresă, luă o scurtă pauză și schimbă unghiul. Sultanul înțelege că o astfel de uniune ar necesita aprobarea Consiliului și o perioadă de deliberare. Procedura prevede cel puțin 6 luni de la anunțul formal. Karim zâmbi. Exact.
6 luni în care situația e clarificată public și orice altă propunere de căsătorie venită din exterior devine, din punct de vedere protocolar, inadmisibilă. O altă tăcere. Guvernatorul privi spre Ana cu o expresie în care acum era ceva ce semăna cu un respect reluctant. Acel respect specific pe care l-ai față de oponentul care tocmai ți-a întors strategia împotriva ta. Ești bucătăreasă, îi spuse el Anei direct, ieșind pentru prima dată din protocol. Da, răspunse ea la fel de direct. Și gătesc mai bine decât oricine din această sală, inclusiv decât oricine pe care ați adus-o pe contractul acela de piele. Consilierii guvernatorului se uitară în podea. Notarul regăsi brusc un interes acut pentru cusătura tubului de piele. Guvernatorul Hasan al Nouri privi câteva secunde la Ana, apoi la sultan, apoi din nou la Ana. Și în privirea lui bătrână și calculatoare a apărut ceva la care nimeni din sală nu se așteptase. Un zâmbet, mic, controlat, abia vizibil, dar real. Gătit bine nu e suficient pentru ce urmează, îi spuse el Anei. Știu, răspunse ea, dar e un început bun. El luă o ceașcă de ceai de pe platou, o gustă, o puse jos, luă o felie din cozonac și o mâncă în tăcere. Toată lumea din sală aștepta. Cozonac românesc, spuse el în cele din urmă, cu o voce din care surpriza era singura emoție necontrolată. Mama mea l-a mâncat odată, la o recepție diplomatică din București, în urmă cu 30 de ani. A vorbit despre el până la moartea ei. Ana îl privi. Rețeta ei a bunicii mele. Dacă vreți, vă dau scrisă. Hasan al Nourii se uită la ea lung, apoi se întoarse spre sultan. Sultanul va înțelege că procedura necesită timp. Consiliul trebuie informat corect. Consiliul va fi informat mâine, spuse Karim. Guvernatorul se întoarse spre notarul lui și îi spuse ceva în șoaptă. Notarul băgă tubul de piele sub braț cu un gest definitiv. Consultarea luase sfârșit. Guvernatorul și suita lui plecară cu același protocol cu care veniseră. Ușile mari ale sălii se închiseră în urma lor cu un sunet surd și final. Karim coborî treptele platformei și se întoarse spre Ana. Mustafa, care stătuse în spatele unei coloane cu discreția unui om care știuse exact unde trebuie să fie, fără să deranjeze, ieși din umbră. Ana îl privi pe Karim. Nu vorbi imediat. Lăsă tăcerea să se stabilizeze. Ai spus că voi fi soția ta, spuse ea în cele din urmă, fără să mă întrebi. El o privi. Da, asta nu se face. Știu. Atunci de ce ai făcut-o? El traversă spațiul dintre ei cu 2 pași și se opri la o distanță la care ea îi putea vedea exact fiecare nuanță din privire și pentru prima oară de când îl știa nu mai era nicio armură acolo, niciun calcul, niciun protocol. Era omul de 32 de ani care gătise singur prea mulți ani și care se trezise privind pe cineva, frământând aluat la ora 6 dimineața și simțind că e acasă. Pentru că alternativa era să te pierd, spuse el simplu. Și nu eram dispus să fac asta. Ana, simți că tot aerul din sală era consumat. Nu m-ai pierdut niciodată, spuse ea. Eram deja a mea. Nu e același lucru. El o privi cu acea privire care vedea. Ce e diferit? Ana ridică o mână și o puse pe brațul lui, primul contact fizic direct dintre ei, un gest mic și imens în același timp. Dacă rămân, rămân pentru că vreau, nu pentru că ai decis tu. Și dacă mă ceri pentru că simți, nu pentru că ai nevoie de o justificare politică. Karim coborî privirea spre mâna ei pe brațul lui și rămase nemișcat câteva secunde, de parcă obiectul acela, 5 degete pe o mânecă de mătase, ar fi fost cel mai important lucru pe care îl văzuse vreodată. Te cer pentru că simt, spuse el. Politica a fost pretextul, nu motivul. Mustafa tuși ușor din spatele coloanei lui. Ana ridică privirea spre bătrânul chef. El ridică mâinile în gestul universal al omului inocent, care nu e acolo și nu a auzit nimic, și se întoarse studiind cu interes pictura de pe coloana cea mai apropiată. Ana se uită din nou la Karim.
El o privea cu acel zâmbet care cu fiecare apariție devenea mai sigur pe el, mai al lui, mai puțin o fisură în zid și mai mult un zid nou, care se construia din cu totul alte materiale. Iasmine n-o să se oprească, spuse Ana. Unchiul ei n-o să se oprească nici el, indiferent ce i-am spus azi. Știu, spuse Karim, dar acum jocul e deschis, nu mai e în spatele ușilor închise. Ana dădu din cap. Și omul din interior, cel care lucra pentru Grigorescu? Mâine îl știm. Am pus oameni pe fiecare angajat care a avut acces la informațiile din concurs înainte de anunțul oficial. Există o singură persoană care corespunde profilului. Cine? El ezită o singură secundă. Ibrahim. Ana simți că podeaua se mișcă ușor sub ea. Ibrahim cu fața lui deschisă și gura cam mare și entuziasmul lui de povestitor. Ibrahim care îi spusese totul despre sultan în prima săptămână. Ibrahim care știuse despre Ioana. Ea traversă sala fără să spună nimic și ieși în coridorul exterior. Karim nu o opri. Înțelesese că ea avea nevoie de un minut și asta singur era ceva. Coridorul era răcoros și mirosea a tămâie și a piatră veche. Ana stătea rezemată de zid cu ochii închiși și cu respirația controlată, conștientă că în spate Mustafa probabil stătea la ușă și se asigura că nu e deranjată, pentru că bătrânul chef devenise în câteva zile ceva care semăna cu un aliat adevărat. Ibrahim, adică toate confidențele, toate informațiile oferite cu generozitate, toate mesajele transmise cu acuratețe, fuseseră parte dintr-un rol. Sau poate nu toate. Poate unele fuseseră reale și asta era mai dureros decât dacă ar fi fost totul fals. Se întoarse în sală după câteva minute. Karim era în același loc, ca și cum nu se mișcase. Ce se întâmplă cu el? Întrebă ea. El o privi. Ce crezi că ar trebui să se întâmple? Ana se gândi. Nu e un om rău. E un om care a luat o decizie proastă, probabil dintr-un motiv pe care nu-l cunoaștem. Karim ridică o sprânceană ușor. Vorbește cu el mai întâi, spuse Ana, înainte de orice altceva. Ascultă-l. Sultanul o privi câteva secunde. Știi că asta nu e modul în care funcționează de obicei lucrurile aici. Poate ar trebui să înceapă să funcționeze, răspunse ea calm. El dădu din cap cu o expresie în care se amestecau uimirea și ceva mai cald. Bine. Seara aceea fu ciudată și densă și frumoasă în felul ei dislocat. Ana se întoarse în bucătărie și gătise pentru toată suflarea palatului. Un fel de mâncare simplu și generos. O tocăniță de legume cu pâine caldă și un bol mare de supă cu tăiței pe care o distribuise fiecărui angajat, de la paznici la servitoare, ignorând complet ierarhiile meniurilor obișnuite. Mustafa o privise cu mâinile în șolduri și clătinase din cap, dar nu spusese nimic și când credea că Ana nu îl vede, luase el însuși un bol de supă și mâncâse pe o bancă în colțul bucătăriei cu o expresie care putea fi fericirea. Karim mâncase din aceeași tocăniță, nu la masa de protocol, la masa mică din biblioteca palatului, unde trimisese vorbă prin Mustafa dacă Ana voia să mănânce și ea acolo. Ana spusese da, luase 2 farfurii și mersese cu pași egali pe coridoarele cu torțe aprinse ale palatului, trecând pe lângă servitori care nu mai coborau ochii când o vedeau, ci o salutau direct. Mâncare în tăcere confortabilă, cu cărți în jurul lor și cu o singură lumânare pe masă și cu mirosul de scorțișoară din oala de ceai dintre ei. La un moment dat, Karim întinsese mâna și atinsese ușor dosul mâinii ei care ținea lingura, un gest atât de simplu și atât de plin de sens că Ana înțelese în clipa aceea, cu o certitudine liniștită și completă, că rămânea. Nu din frică, nu din calcul. Pentru că omul acesta din fața ei, cu tot palatul lui și toată puterea lui și toată singurătatea lui mascată sub protocoale, era autentic în acel moment. Și autenticul era singurul lucru pe care Ana Florescu nu-l putuse găsi în toți ani de bucătării și concursuri și drumuri solitare.
Noaptea era liniștită când se întoarse în camera ei. Puse trandafirul portocaliu în apă proaspătă și îi trimise un mesaj Ioanei, scurt și simplu. Sunt bine. Totul e bine. Vorbim curând. Telefonul vibrară după 10 minute cu răspunsul surorii ei, un singur rând urmat de un emoji cu inimă. Știam că tu te descurci, Ana. Te iubesc. Ana puse telefonul jos și stinse lumânarea. Întunericul era cald și mirosea a trandafir portocaliu. Dar în dimineața care urma, înainte de primul cântat al cocoșilor, Iasmin va pune în mișcare ultimul lucru pe care îl plănuise și singurul care putea distruge tot. Un lucru pe care nu Ana, nu Karim, nu Mustafa, nu îl anticipase. Un secret îngropat adânc în trecutul sultanului, pe care Iasmine îl ținuse în mână ca pe un as câțiva ani și pe care acum, cu spatele la zid, era pregătită să-l joace. Dimineața veni cu cerul de un roz pal și cu aerul acela specific al zorilor, în care lumea nu s-a hotărât încă ce fel de zi va fi. Ana era deja în bucătărie de la ora 5, cu cafeaua lângă ea și cu mâinile în aluat, pentru că noaptea dormise puțin și somnul fusese fragmentat, plin de imagini fără logică în care palatul se transforma în apartamentul din Iași și Karim apărea în bucătăria familiei ei, vorbind cu bunica ei despre rețete. Visul fusese straniu și familiar în același timp și Ana se trezise cu senzația aceea caldă și ușor confuză a dimineților în care ceva s-a schimbat în tine în timp ce dormeai fără să ceri permisiunea. Mustafa intrase la ora 5:30 cu fața mai îngrijorată decât de obicei, ceea ce era deja un indicator serios, dat fiind că îngrijorarea era starea lui de bază. Se oprise lângă Ana și vorbise direct, fără introduceri. Iasmine a trimis în cursul nopții o scrisoare la Consiliu. Am aflat acum 20 de minute. Scrisoarea conține o dezvăluire despre trecutul sultanului, ceva legat de logodna desfăcută de acum 3 ani. Dacă e adevărată, dacă Consiliul o acceptă ca atare, poate bloca orice decizie a sultanului în chestiuni personale pentru minimum 2 ani prin procedura de tutelă administrativă. 2 ani în care el nu poate lua nicio decizie de viață personală fără aprobarea a cel puțin 7 membri ai Consiliului. Ana continuă să frământe. Ce secret? Mustafa ezită. Logodna lui cu prințesa Al-Mansur s-a desfăcut nu la inițiativa lui, cum s-a crezut public, ci la inițiativa ei. Și motivul a fost că Karim a refuzat să semneze un acord prin care familia Al-Mansur ar fi primit accesul la rutele comerciale din nordul provinciei. A refuzat pentru că acordul ar fi ruinat 300 de familii de comercianți mici care depindeau de acele rute. Prințesa a plecat. Scandalul a fost îngropat. Dar Iasmine știe că refuzul acela a creat dușmani puternici în Consiliu, oameni care au pierdut bani și care așteptau un pretext. Scrisoarea ei e pretextul. Ana se opri din frământat. Adică secretul e că el a făcut ceva bun. Mustafa o privi. Secretul e că a făcut ceva bun pe care l-a plătit scump și despre care nu a vorbit niciodată. Și Iasmine folosește tocmai asta împotriva lui. Ana scoase mâinile din aluat, le spălă, le șterse. Mintea ei funcționa rapid și clar, trecând prin opțiuni cu acea precizie pe care o aplica la echilibrarea aromelor, știind instinctiv care ingredient lipsea și ce schimba totul. Unde e Karim acum? În sala de consiliu. A primit scrisoarea cu o oră înainte și a convocat o sesiune de urgență. Ana scoase șorțul. Mustafa o privi. Știi că nu poți intra în sala de consiliu, spuse el. Știu, răspunse ea, nu intru acolo. Atunci unde te duci? La Iasmine. Mustafa deschise gura, o închise, ridică mâna ca să obiecteze, o lăsă jos. În toți cei 19 ani petrecuți în palat, nu avusese niciodată de a face cu cineva ca Ana Florescu și nu știa cu certitudine dacă asta era bine sau rău, dar bănuia din ce în ce mai tare că era bine.
Camera Iasminei era în aripa sudică a palatului, acolo unde lumina intra cel mai generos și unde grădina de trandafiri era vizibilă de la fereastră. Ana bătuse la ușă cu 3 bătăi ferme, nici prea tari, nici prea moi, și așteptase. Iasmine deschisese după un moment, îmbrăcat în halat de mătase albastru, cu părul negru lăsat liber și cu expresia omului care știa că această vizită va veni și se pregătise pentru ea. Nu era surprinsă. Era, dacă Ana citea corect, ușor obosită. "Intră," spuse ea scurt și se dădu din cale. Camera era frumoasă în felul ei excesiv, cu prea multe perne pe pat și prea multe sticle de parfum pe masa de toaletă și cu o colecție de instrumente muzicale agățate pe un perete care arăta că Iasmine chiar știa să cânte, că nu era numai un titlu. Ana intră, se uită în jur fără să comenteze și se întoarse spre femeia din fața ei. "De ce?" o întrebă simplu. Iasmine ridică o sprânceană. "E o întrebare largă. De ce acum? De ce scrisoarea? De ce nu te-ai oprit când guvernatorul a plecat ieri fără contractul lui?" Iasmine traversă camera și se așeză pe marginea patului cu o eleganță atât de studiată că părea efort. Privea pe fereastră spre trandafirii din grădină. "Sunt în palatul ăsta de 5 ani," spuse ea. 5 ani în care am construit ceva, nu ce-mi imaginezi tu, nu o relație romantică de telenovelă, ci o poziție, o siguranță. Un loc în care știam că am valoare și că nu pot fi dată afară pentru că nimeni altcineva nu face ce fac eu atât de bine. Și tu ai apărut acum 6 zile și ai dărâmat tot." Ana o privi. "Nu am dărâmat nimic ce era al tău." Iasmine o privi în fine direct. "Totul era al meu, prin muncă, prin timp, prin sacrificii pe care tu nu le știi." Ana se așeză pe singurul scaun din cameră fără să fie invitată, un gest care la palat era o declarație de egalitate. "Ești o femeie inteligentă," spuse ea. "Știi că poziția pe care o descrii nu era sigură, nu era a ta prin vreun drept real, era tolerată și lucrurile tolerate pot fi retrase oricând." Iasmine strânse din dinți vizibil. "Tocmai de aceea aveam nevoie să rămână." Ana o privi lung. "Scrisoarea asta nu te ajută. Chiar dacă Consiliul acceptă și blochează deciziile lui Karim 2 ani, la finalul celor 2 ani tot pleci. Și pleci cu dușmânia unui sultan și cu reputația unui om care a trădat. Ai calculat greșit." Iasmine nu răspunse. "Mai e timp să retragi scrisoarea," continuă Ana. "Nu ca să mă ajuți pe mine, ca să te ajuți pe tine. Există o diferență enormă între a pleca dintr-un loc cu capul sus și a fi scoasă cu forța." Tăcere. Afară, în grădina de trandafiri, un porumbel aterizase pe marginea fântânii și bea apă cu gesturi mici și repetate. "De ce-mi spui asta?" întrebă Iasmine în cele din urmă și pentru prima oară vocea ei nu mai era armura. Era vocea reală, mai obosită și mai tânără în același timp. Ana se gândi o secundă la toate răspunsurile posibile, apoi spuse adevărul. "Pentru că știi să cânți și ești inteligentă și frumoasă și ai irosit 5 ani construind pe nisip în loc să construiești ceva al tău. Și mi se pare o risipă." Iasmin o privi. "Și atât? Nici o amenințare, nici o condiție?" Ana ridică din umeri. "Nu e stilul meu." Iasmine se întoarse spre fereastră. Rămase tăcută mult timp. Ana nu o grăbi. Știa din ani de bucătărie că unele lucruri au nevoie de timpul lor ca să se desăvârșească și că grăbitul lor le strica. Aluatul dospit prea repede nu ținea. Sosul redus prea tare pierdea nuanțele. Oamenii forțați spre o decizie alegeau de obicei greșit. În cele din urmă, Iasmin se ridică, traversă camera până la masa de scris și luă o foaie de hârtie. Scrise câteva rânduri, puse sigiliul ei și puse foaia în plic. Se întoarse spre Ana și o întinse. Retragerea scrisorii. Adresată secretarului Consiliului. "Dacă o trimiți tu, ajunge mai repede." Ana luă plicul. "Mulțumesc." Iasmine se întoarse spre fereastră. "Du-te," îi spuse, nu cu răutate, ci cu oboseala sinceră, a cuiva care a luptat mult și acum alegea să se oprească. "Du-te și fii fericită. Încearcă măcar."
Ana ieși din cameră și merse direct la secretarul Consiliului, un bătrân meticulos cu ochelari pe vârful nasului care primi plicul, citi scrisoarea și ridică ochii spre ea cu o expresie în care era deopotrivă uimire și ceva care semăna cu alinare. Plicul intrase în sala de Consiliu cu 8 minute înainte ca votul să fie pus pe ordinea de zi. Ana nu știu exact ce se petrecuse în sala de Consiliu în orele care urmaseră, pentru că nu era acolo și nimeni nu o invitase. Se întoarse în bucătărie și gătise, pentru că bucătăria era locul în care ea gândea cel mai clar și în care existența ei capăta sens concret și imediat. Pregăti un prânz complet pentru palat, cu o supă și un fel principal și un desert, muncind metodic și în tăcere, cu Mustafa care se mișca în jurul ei, cu discreția cuiva care înțelesese că prezența lui tăcută era mai valoroasă acum decât orice vorbă. La ora 11:30, Ibrahim apăru în bucătărie. Ana îl văzu intrând și se opri din tocat. El se opri la 2 pași de ea, cu capul ușor plecat și cu o expresie în care sinceritatea bătea din toate direcțiile simultan, sincer de vinovat, sincer de speriat, sincer de ușurat că momentul acesta venise în fine. "Știu că știi," spuse el fără introducere. "Da," spuse Ana. El trase aer. "Am avut datorii, nu ale mele, ale tatălui meu, care a luat bani de la oameni greșiți și a murit, lăsându-mi problema. Grigorescu a venit la mine acum 2 ani și mi-a spus că poate face datoriile să dispară dacă transmit informații. Informații mici," zicea el, "nimic important. Dar informațiile mici s-au transformat în informații mai mari și la un moment dat nu mai puteam spune nu." Ana îl privea. "Nu am vrut să-ți fac ție rău," continuă el, și vocea lui se frânse ușor. "Când te-am văzut prima zi mi-ai plăcut. Ești genul de om care e real. Și mie mi-a fost rușine de fiecare zi de când am început să-ți transmit informații lor." Ana puse cuțitul jos. "Ai vorbit cu sultanul?" "Da, azi dimineață. A ascultat. M-a ascultat tot, fără să mă întrerupă." "Și?" Ibrahim ridică privirea. "Mi-a dat o șansă. A spus că oamenii care recunosc greșelile și le asumă sunt mai valoroși decât cei care nu greșesc niciodată, pentru că există doar în povești. M-a trimis să vorbesc cu tine și să-ți cer iertare direct, pentru că a zis că dacă tu ești mulțumită de răspuns, el e mulțumit." Ana îl privi lung pe tânărul acesta cu fața deschisă și ochii care acum erau în fine cinstiți față de ea. Gândi la toate lucrurile pe care le-ar fi putut spune, la furie care ar fi fost îndreptățită, la răceală care ar fi fost protectoare, la distanță care ar fi fost ușoară. Alese altceva. "Dacă mai greșești," îi spuse ea calm, "îți spun eu direct. Nu mai ai nevoie de intermediari." El o privi. "Și acum du-te și ajută-l pe Mustafa cu legumele, că sunt prea puțin tocate." Ibrahim rămase o secundă cu gura ușor deschisă. Apoi ceva în fața lui se relaxă complet, ca un mușchi ținut în tensiune prea mult timp, care se eliberează în fine. Dădu din cap, se întoarse și luă cuțitul de pe masa de lângă Mustafa fără o vorbă. Bătrânul chef se uită la Ana pe deasupra capului lui Ibrahim cu expresia omului care văzuse multe în 19 ani și tocmai văzuse ceva ce îl surprindea în continuare. "Ești fie foarte înțeleaptă, fie complet nebună," murmură el. "Probabil amândouă," răspunse Ana și se întoarse la supa ei. Karim veni în bucătărie la prânz după ce sala de Consiliu se golise. Intră cu aceiași pași calmi pe care Ana îi recunoscuse deja ca ai lui, oprindu-se în același loc de lângă masa de lucru. Dar de data aceasta fața lui era diferită. Oboseala era acolo, era reală, dar sub ea era ceva care semăna cu aerul de după o furtună lungă, acea limpezime specifică cerului când norii s-au dus și lumina revine cu o calitate diferită, mai curată și mai precisă. "Consiliul a primit retragerea scrisorii," spuse el. "Procedura e anulată." Ana scoase 2 cești și puse apa la fiert pentru ceai. "Știu." El o privi. "Iasmine pleacă din palat luna viitoare.
Pleacă de bunăvoie, cu o recomandare bună și cu o sumă care să-i permită să înceapă ceva al ei. Nu o dau afară, alege să plece. Ana dădu din cap. E alegerea ei corectă. Karim se uită la mâinile ei pregătind ceaiul. Cum ai convins-o? Nu am convins-o. I-am spus adevărul și am lăsat-o să aleagă singură. El tăcu un moment. Și Ibrahim? Ana puse ceaiul pe masă. L-am pus să taie legume. Karim o privi și zâmbise. Nu zâmbetul mic și nesigur al primelor zile, ci altceva, mai larg și mai cald și mai sigur pe el. Un zâmbet care îi schimba complet fața și care arăta cum ar fi arătat el dacă viața i-ar fi permis mai des să fie pur și simplu om. Ana, spuse el. Ea ridică privirea. El coborî vocea la tonul acela pe care ea îl recunoscuse ca al lui adevărat, tonul de sub toate straturile de sultan și protocol și putere. Ce am spus ieri în sala de audiențe, că ești viitoarea mea soție, fără să te întreb mai întâi. Voiam să-ți cer scuze pentru asta. Și voiam să-ți cer acum, corect, cu întrebarea pusă cum trebuie. Ana puse ceașca jos și îl privea. El traversă spațiul dintre ei și se opri la distanța aceea mică, la care ea îi putea vedea din nou fiecare nuanță din privire. Și în privirea aceea nu era nicio urmă de calcul, nicio urmă de strategie, niciun alt strat. Era numai el. Rămâi, spuse el, nu ca bucătăreasă, deși gătești mai bine decât oricine am cunoscut. Nu pentru palat, nu pentru protocol, nu pentru politică. Rămâi pentru că eu sunt mai bun om când ești în bucătăria mea la ora 6 dimineața, frământând aluat și spunând adevăruri pe care nimeni altcineva nu îndrăznește să le spună. Rămâi pentru că zâmbetul tău există indiferent dacă cineva îl merită sau nu și asta e cel mai curajos lucru pe care l-am văzut în viața mea. Rămâi, Ana. Ana, simți că trebuia să spună ceva inteligent sau prudent, sau cel puțin echilibrat. Spuse adevărul în schimb. Am rămas deja, spuse ea, din ziua cu pisica și gardienii, poate chiar înainte. El ridică mâna și atinse ușor obrazul ei cu aceeași atenție cu care ea atingea ingredientele rare, ca și cum ar fi vrut să fie sigur că era real. Și Ioana, spuse Ana, pentru că simțea că trebuia spus. Va trebui să-i explic multe. El zâmbi. Invit-o în vizită. O să gătim ceva împreună. Ana îl privi. Tu nu știi să gătești. El ridică o sprânceană. Tocmai ai spus că vrei să rămâi. Ai putea să mă înveți. Ana scutură din cap cu acel amestec specific de exasperare și afecțiune pe care îl cunoști numai în prezența oamenilor care contează. Bine, spuse ea, dar începem cu ceva simplu. Ouă. El o privi cu toată seriozitatea unui om care conducea o provincie și era obișnuit să primească numai vești grave. Ouă. Ouă, confirmă ea. Nimeni nu poate iubi cu adevărat pe cineva dacă nu știe să facă un ou ochi corect. Karim o privi câteva secunde în tăcere și apoi râse. Nu un zâmbet, nu un gest politicos, ci un râs real venit din adâncuri, care umplu toată bucătăria și se auzi probabil până în grădina interioară, unde fântânile murmurau continuu și trandafirii portocalii se deschideau în lumina caldă a prânzului. Mustafa, care toca în celălalt capăt al bucătăriei cu Ibrahim lângă el, se opri o secundă, ridică privirea, zâmbi larg o singură dată și se întoarse la treaba lui fără să spună nimic. Lunile care urmară schimbară palatul în feluri pe care nimeni nu le anticipase complet. Nu dramatic, nu dintr-o dată, ci în acel mod organic al lucrurilor care se transformă pentru că e firesc, pentru că solul e pregătit. Bucătăria deveni un loc în care oamenii voiau să petreacă timp, nu numai să muncească. Mesele sultanului nu mai erau evenimente de protocol, ci ocazii, uneori simple, uneori elaborate, întotdeauna cu un ingredient care venea din altă parte, dintr-o amintire sau dintr-o idee sau dintr-o conversație purtată cu câteva zile înainte.
Leila venea în fiecare dimineață cu pisica portocalie și învăța să frământe aluat cu o seriozitate de om mic, care știe că face ceva important. Ioana veni în vizită în a treia lună, micuță și blondă și cu energia ei specifică de om care trăiește cu intensitate maximă toate momentele disponibile. Cu un geamantan supraponderal și cu un buchet de flori de câmp rupte de undeva pe drum, pentru că Ioana nu ajungea niciodată undeva fără flori. O îmbrățișase pe Ana în holul palatului cu acea strângere specifică surorilor, lungă și fără niciun cuvânt, și apoi se despărțise și o privise cu ochii ei albaștri care vedeau prea mult. "Ești fericită?" îi spuse Ioana. "Nu te-am văzut niciodată atât de fericită." Ana o privi. "E complicat uneori." Ioana ridică din numeri. "Lucrurile bune sunt întotdeauna complicate. Dacă nu sunt, înseamnă că nu sunt cu adevărat bune." Karim o întâmpinase pe Ioana cu același protocol pe care îl aplica oricărui oaspete important și Ioana, care nu era intimidată de nimeni și de nimic, îl privise direct și îi spusese în română, pe care el nu o înțelegea: "Ai grijă de ea sau ai de-a face cu mine?" Ana tradusese în turcă și Karim ascultase traducerea cu fața serioasă și dăduse din cap cu solemnitatea unui om care primea un angajament real. Seara aceea gătiseră toți trei în bucătăria mare, Ioana aducând rețeta mamei lor pentru sarmale, Ana adaptând ingredientele locale, Karim urmând instrucțiunile cu o concentrare care îi stârnise un hohot de râs Ioanei și un zâmbet larg Anei și care produsese până la urmă niște sarmale, nu perfecte, dar reale, gătite cu mâinile unui sultan care învăța că bucătăria era și ea un fel de lume. Mustafa gustase una singură, o pusese jos și spusese solemn: "Lipsește cimbrul." Toată lumea râsese, inclusiv Karim, inclusiv Ibrahim, care servea la masă și care în ultimele luni devenise cu adevărat el însuși, nu rolul pe care îl jucase, ci omul real de dedesubt care se dovedise destul de bun. Ceremonia de logodnă avusese loc în grădina interioară, mică și fără fast, cu numai câteva zeci de persoane prezente, toate alese pentru că contau, nu pentru că trebuiau să fie acolo din motive de protocol. Ioana plânsese cu hohote și spusese că nu plânge, că îi intrase ceva în ochi, și Mustafa îi dăduse o batistă curată pe care probabil o pregătise dinainte. Leila purtase pisica portocalie în brațe și le aruncase petale de trandafir din coșulețul de nuiele cu o seriozitate de om mic care știe că îndeplinește un rol important. Karim pusese inelul pe degetul Anei și o privise cu privirea aceea care vedea, care nu catalogea și nu calcula, ci pur și simplu vedea. Și Ana privise inelul simplu de aur pe degetul ei, mâna cu bătăturile bucătăriei pe ea și simțise că totul era exact cum trebuia să fie, nu perfect în sensul de netulburat, ci perfect în sensul de adevărat. Noaptea aceea, după ce toți plecaseră și palatul se liniștise, Ana se dusese singură în bucătărie și aprinsese o lumânare și stătuse la masa de lucru cu o ceașcă de ceai. Nu pentru că era tristă, nu pentru că îi era frică, ci pentru că unele momente mari au nevoie de o clipă de tăcere în care le lași să se așeze cu adevărat, să devină ale tale cu totul, înainte ca viața să continue cu tot zgomotul ei frumos. Karim apăruse la 10 minute, fără turbant și fără mantie, cu o ceașcă goală în mână și cu întrebarea scrisă pe față. "Loc pentru unul în plus?" întrebase el. "Întotdeauna," răspunsese ea. El se așezase lângă ea, nu față în față, ci umăr la umăr, privind lumânarea împreună în tăcerea aceea care era a lor, construită în zile puține și trăite intens, o tăcere în care nu trebuia să umple nimic și să explice nimic și să fie altceva decât ceea ce ești. Afară, în grădina de trandafiri, mirosul de portocal plutea în aerul nopții. Fântânile murmurau. Undeva, pisica Leilei scotea un tors adânc și mulțumit.
Și Ana Florescu din Iași, bucătăreasa care venise cu un geamantan și cu mâini bătătorite și cu adevărul mereu gata pe limbă, stătea umăr la umăr cu omul care o văzuse cu adevărat și știa, cu o certitudine simplă și completă și fără umbră de îndoială, că acasă nu e întotdeauna locul de unde pleci. Uneori acasă e locul pe care îl găsești atunci când nu te așteptai, atunci când îți era foame de ceva și nu știai exact de ce, atunci când trandafirul portocaliu apare pe masa ta dimineața și tu îl pui în apă fără să îl întrebi de unde a venit, pentru că unele lucruri bune nu au nevoie de explicații, au nevoie doar de cineva care să aibă grijă de ele.